Salut, eu sunt Bogdan și astăzi am revenit cu un nou clip. Astăzi vom face din nou un clip cu Forza. Am văzut că vă place mult această mini-serie, nici măcar nu știu cum să-i spun. Și am decis să fac un nou clip în care vom lua una dintre mașinile mele de vis, și anume Audi R8, vedem pe care, cel V10 Plus sau modelul anterior. Vom vedea treaba aceasta, dar pentru început nu uitați să dați un follow pe Instagram pentru a fi la curent cu toate postările, pentru că acolo postez pentru prima dată toate chestiile. Noi vom lua acum mașina, acum să vedem dacă îl vom lua nou sau SH cum ar veni. Întorc și o șapca că parcă dă mai bine așa, nu? Bun, haideți să vedem ce avem aici. Mergem prima dată să vedem dacă îl luăm nou sau SH cum ar veni. Mie așa îmi place să-i spun. Da, mi-am luat Lambo Aventador, dacă n-ați văzut încă, în sfârșit. V-am zis că este una dintre mașinile mele de vis, să zic așa, și Lambo-ul meu preferat. Dar astăzi vom lua R8-ul. Haideți să mergem puțin pe aici, ne vom plimba puțin și cu Lambo până acolo. L-am modificat, apropo. Are și el, e pompat destul. Adică i-auzi cum se aude. Evacuare făcută, tot, e full. Și kitul ăsta e absolut genial. Ideea este în felul următor. Felul în care modific mașinile în Forza este felul în care aș modifica mașinile și în realitate. Asta e ideea clipului, să zic așa. Fac mașina după stilul meu. Bine, nu sunt foarte multe kituri pe Forza încât să-l faci foarte custom cum îți dorești, dar așa mare pe stilul meu este făcut culoarea aceasta. Chiar trecea maică-mea seară prin camera mea și am întrebat-o, dar îți place culoarea asta? Interesantă. Păi mă gândesc să o dau pe mașină ca și următoare culoare. Culoarea aceasta este absolut demențială. N-ai cum. Face parte din categoria Special Colors și băi, nu știu, m-a dat așa peste cap complet. Și chiar mă gândesc serios. Acum dau niște spoilere, dar nu știu sigur, știți că eu mă răzgândesc foarte rapid. Mă gândesc serios în vară, când îi vom da noua culoare mașinii, în realitate zic, BMW-ului, să îi dăm ceva de genul, fiindcă știu oricum, există în realitate culantul acesta, știu și de la ce firmă este. E genială culoarea. Apropo, am pus și numărul. Ia uite, mamă, dar frumos arată cu Vâlcea 21 ABR, nu? Nu? Bun, haide să vedem cât costă R8-ul nou. Mamă, ce gălăgie vine de afară. Sper să nu se audă pe lavalieră. Bine, de fapt ambele văd că sunt V10 Plus. Bine, ăsta e 2013, ăsta e 2016. Cum ar veni facelift-ul. În fine. V10 Plus-ul 2016 e 242.000. Ăsta e 290.000. Ce mai e scump ăsta? 290, 242. Ciudat. Hai să vedem cât este SH. Bine, oricum am făcut bănuți între timp, avem 1,5 milion aproape, nu e problemă. Banii se fac. Timp să avem. Valabil și în realitate. Hai să căutăm Audi. Bine, stai ce prost sunt eu, căutam la model. Sunt idiot rău, n-ai. Sunt începător rău de tot. Unde e Audi? Trebuie să văd Audi. Gata, l-am găsit. Audi R8 2013, R8 V10 Plus. Ia. Să vedem ce avem. Am văzut și niște mașini, apropo, care stăteau degeaba. 300.000. 110.000, bine, 300.000, că licitația începe de la 110.000. Ce interesant e ăsta. Jur că îmi place exact așa cum e el. Ea e stock. Da, e stock. Aici sunt multe mașini modificate. Chiar arată mișto ăsta. 266.000. Bă, cred că îl luăm nou totuși. Da, mă, îl luăm nou, că avem bani. Nu, e mai frumos să ții o mașină nouă. Îl vom lua portocaliu. Îl vom modifica și vom vedea de ce e în stare. Bine, eu știu de ce e în stare mașina. Și în realitate. Mamă, dar mișto e. Am cumpărat Audi R8. Ia uite mă, ce frumos e. E genial, n-ai ce să-i zici. N-ai ce să-i zici.
pe partea de jante. O să umblăm noi pe toate părțile. Ia. Kit. Ce kit avem? Bine, clasicul kit de la Forza. Hai să luăm bările. Bun. Nu-i punem roll bar. Install setup. Jante. Ce jante? Bine, și suspensii, bineînțeles. Astea sunt cele mai low, da. Și nu-i scade mult din performanțe bun. 20, bineînțeles. 20, 285. Bun, și pe spate 345, normal. Jante, ce jante punem? Sigur găsim aici. Cred că le pun pe astea. Le am și pe 6. Bă, mă dau foarte multe bine pe mașina asta. ADV-urile astea? Da, mă. Da, mă, pe astea. Nu știu dacă am mai specificat jantele în realitate, că o să vreau 13.000, ceva de genul. Multă lume mi-a zis că astea sunt aceleași, da, sunt aceleași din ce am văzut, doar că astea sunt cu Forza, cu Horizon. Ok, astea sau astea, astea sau astea, astea sau astea. Astea. Mie nu-mi place cu scrisul ăla. Mie personal nu prea îmi place scrisul acela pe cauciucuri. Pe unele mașini dau bine, pe unele nu dau bine. Cauciucurile acelea. Mai luăm o gură de cafeluță. Bun. Hai să ieșim puțin aici, să ne ducem la tuning direct. Upgrade. Ia să vedem aici, să o pompăm ca lumea. Engine. Hai să umblăm la admisie. Blană. Hopa, stai, scuze, îmi pare rău. Admisie, blană. Blană. Fuel system. Blană. Umblăm puțin pe aici, pe la bobine. Evacuare. Race House, normal. Camshaft. Hai să vedem ce axe îi punem. Astea, ultimele, top, ce punem cei mai tare. Supape, auzi, pe aici. Punem bloc de curse? Hai că punem, normal, că facem mașină de curse. Front i-am pus, cred că și rear i-am pus, nici nu mai știu. Nu i-am pus, să-i punem. Am zis că nu-i punem roll cage. Scădem puțin greutatea. Clutch. Ce facem pe partea de ambreiaj? Normal că sport. Transmisie. Race, normal. Cred că ăsta e cardan din carbon, dacă nu mă înșel. Ceva de genul. Cred că, da, cred că ăsta e cardan din carbon, că am văzut la mai multe mașini. Sport. Bun. Cauciucuri am rezolvat, normal că punem distanțiere, normal, le scoatem cât se poate, că ne place treaba asta. Ok. În unele cazuri nu e bine să scoți prea mult, să lățești foarte mult ecartamentul mașinii, dar în unele cazuri e bine. Și acum nu vorbim pe partea de aspect, că pe partea de aspect oricum arată bine cât de mult le scoate. Asta e clar. Pe partea din față am pus kitul acesta, pe spate nu știu dacă să-i punem eleronul acesta sau arată frumos ăsta de la Audi. Arată frumos ăsta, mă. Da, mă, arată prea frumos ăsta. N-ai cum. Ce conversie să-i facem? Chiar sunt curios ce conversie am putea să-i facem la motor. Bă, ăsta e aspirat chiar. Facem o conversie turbo, dar stai să vedem la motor ce putem face. Așa. V12, bă, putem să-i punem V12-ele. Cred că e ăla de Lambo, sigur, cel mai probabil. Aici putem să o facem... putem să o facem rear, putem să o facem în spate, mă. Mișto. Dacă o facem de drift. Twin turbo.
Crește viteza. Merită? Merită? Merită. Ok. Install setup. Normal, cumpărăm 37.000. Stare curios cum se comportă mașina. Bine, n-are cum să se comporte rău. Acum a venit momentul să umblăm puțin la culoare. Sper că nu vă plictisesc clipurile acestea când modificăm mașini. Dar o să ne și plimbăm cu ea, bineînțeles. Știți ce facem acum? Chiar voi m-ați învățat să fac treaba asta. Și multă lume m-a întrebat de asemenea cum se face treaba asta. O să vă și arăt și eu la rândul meu vă învăț pe voi. Nici eu n-am știut. Căutăm aici. Simplu, se pare că oamenii au făcut treaba asta pentru mine. ABR Search. Și acum, ia uite aici numerele, tată. Stai, scădem puțin mărimea. Așa. Și îl centrăm noi bine. Să vedem. Cred că e bine, nu? Oricum, eu le fac în așa fel încât să se suprapună atunci când pun numărul normal. Știi că la unele mașini nu poți să pui stickerul ăsta, cum ar veni, fiindcă au altfel spatele și nu vine exact acolo unde trebuie. Save. Și acum o să dăm o tură cu mașina, dar nu înainte de a schimba culoarea. Multă lume m-a învățat să nu mai schimb culoarea la oglinzi și geamuri înainte de a schimba culoarea. Așa o să facem. Atunci schimbăm prima dată culoarea mașinii, Special Color, să vedem ce găsim pe aici. Așa am făcut Huracanul și e demențial. Și așa o să facem Aeroptul. Păi da. Așa facem Aeroptul. Negre, normal. Oglinzi. Sunt carbon, arată bine așa, lasă-le așa. Ne pregătim să ieșim la o tură cu Aeroptul. Scaunul meu care scârție. Hai să ieșim cu el, că sunt nerăbdător. Băi, frumos e, bă, n-ai cum, bă, e superb, mă. E superb, n-ai cum cu mașina asta. Trage de rupe. Tare frumos cum stă în curbe. Bă. Stă în curbe. Dacă o arunci prea mult, nu prea stă că pleacă lat, dar asta e partea a doua. Hopa. Hopa, hopa, hopa. Am pierdut? Am pierdut. Nu-i problemă, e 4, se descurcă și pe câmp. Hai să mergem cu el pe aici. Opa, stai așa. Așa, bun. E genială mașina, mă. N-ai cum. E genială. Puteți să-mi lăsați în secțiunea de comentarii. L-am luat pe băiatul, îmi pare rău. Abia am cumpărat mașina. Puteți să-mi lăsați în secțiunea de comentarii ce clipuri doriți să mai facem pe Forza. După cum puteți vedea, m-am conformat, nu mai zic Forza, zic Forza, fiindcă am văzut că nu vă place să zic Forza. Deși mie mi-e mai ușor să zic așa. Lăsați-mi în comentarii, fiindcă vedeți că eu... Opa! Eu fac cam ce-mi ziceți. Bă, ce se descurcă pe partea de drift nebună. E erou, mă, e bun la toate, n-ai ce să-i faci. Iubesc mașina asta. Cine mă urmărește de suficient de mult timp știe că Aeroptul este una dintre mașinile mele de vis. Hop. Să fiu sincer, să o zic pe aia sinceră, nu prea luam în calcul mașina asta până în vară când am condus primul Aeropt. Chiar nu prea luam în calcul. Ups. Chiar nu prea luam în calcul mașina asta. Adică îmi plăcea cum arăta, dar nu eram atât de nebunit după ea. Băi, când m-am urcat în primul Aeropt și l-am condus, vorbim de modelul anterior de 2013. Era modelul cel slab, cum ar veni, era 42 V8. Nici nu mai știu, 400 și ceva de cai aveam, fine. Băi, m-am îndrăgostit efectiv de mașina aia. M-am îndrăgostit din momentul ăla, am zis, băi, asta trebuie să fie mașina mea sport.
de weekend, cum ar veni. Bine, eu am mai multe planuri, dar asta e partea a doua. Facem un launch de aici. Așa, de când am condus Eruptul ăla, când am văzut cum sună, când am văzut cum se simte, m-am îndrăgostit efectiv, am zis că ăla trebuie să fie supercarul meu. Așa, asta a fost prima parte. Și acum în octombrie am condus ultimul model, cum ar veni, cel mai puternic, Erupt. Aveți videoclip pe canal dacă vă interesează. 360... Cât ia mă top speed? 361 parcă. În fine. S-a terminat când am condus mașina aia, apropo. Cred că la începutul clipului se vede și reacția mea. Se vede reacția mea când am pornit motorul, cum se auzea. Să pornim. S-a terminat cu sunetul ăsta. Mamă, o să auzi. Bun. Nu mi-a venit să cred. Se auzea tot zgomotul ăla din spate. Haos era mașina aia. În fine. Dar în mare parte din vară m-am îndrăgostit de Erupt și mi-l doresc extrem de mult. Am avut varianta acum când am luat seria 6. Nu știu dacă i-am spus cuiva treaba asta în afară de cei din familie, cei apropiați, să zic așa, prieteni și așa mai departe. Am avut în plan să-mi iau un loc de seria 6 Erupt, dar nu am vrut să-mi iau un Erupt model vechi, adică un 2008-2009. Nu, am vrut să mai aștept și să-mi iau unul ca lumea. Și acum veți vedea pe canal când va veni momentul, de fapt. Nu știu exact când va veni momentul, dar vă asigur 100% că va veni. Și ne vom lua un Erupt ca lumea. Am intrat în oraș, unde ne place nouă cel mai mult. Și știi ce o să facem? Știi ce o să facem acum? Că avem Erupt, frate. Fii atent, stai că am intrat. Ba, nu m-am intrat bine. Eu încă mă învăț cu controlele, jur. Settings. Și vom scoate absolut toate sistemele. Să ne distrăm cum trebuie cu mașina. Acum cred că e distracție maximă aia. Băi, și cât de controlabilă e, băi, ești nebun? E foarte controlabilă. Ce face Bogdan aici? Uite linii de tramvai. Nu-i problemă. Mi-e înscripție butonul, nu știu de ce. Nu știu dacă se aude. Probabil ați mai auzit în clipul, ups. Nu-i problemă, avem cascul aia. Bă, bossule, mă lași și pe mine să fac drifturi. Mamă, și interiorul ăsta. E vis mașina, o iubesc de mort, jur. Să mai dăm așa niște ture prin oraș. Hai că m-am dus mai mult decât trebuia. Și culoarea asta e absolut genială. Bun. Așa că ne-am abătut atunci puțin de la subiect. Deci da, am zis că vreau să-mi iau un Erupt ca lumea. Un 2013, zic eu. Dacă bugetul ne va permite, bineînțeles, și mai nou. De ce nu? Dar ideea este că nu-l vreau cu mai mult de 40.000 de kilometri. Încă de asta amân foarte mult treaba asta. Fiindcă acum când mi-am luat seria 6-le, nu era o diferență foarte mare de preț dintre ce găsisem și seria 6. Doar că am zis că, bă, îmi iau ceva ca lumea, nu e o mașină oarecare, nu e o mașină cu care să faci zeci de mii de kilometri, deși sunt foarte multe mașini cu mulți kilometri Erupturi și mă gândesc, bă, uite cât de rezistente sunt motoarele alea. Bine, probabil mașinile de genul care au destul de mulți kilometri, adică peste 100.000 să zic așa, nu au fost conduse la capacitățile lor maxime, au fost conduse ca niște mașini normale, ceea ce nu e rău. Dar zic așa, dacă ai conduce o mașină sportiv
O mașină de genul sportiv. Mereu. Nu cred că ar ajunge fără nicio problemă mecanică la vreo 110-20 de mii. Zic și eu, nu știu. Nu am avut mașini de genul să zic, să-mi dau o părere. Acum dacă sunt oameni care se pricep mai bine și care dețin, în primul rând care dețin mașini de genul, lăsați în comentarii dacă greșesc. Bă, chiar e bună mașina la drift, jur. Cred că eu sunt singurul idiot care ar face drift cu aeroptul. Nu știu de ce, dar zic și eu așa. Hopa, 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 hopa. Să nu o pierdem. Hai că e bine. Ia uite-l, mă, ce frumos e. Să oprim aici, bineînțeles. Genial. Se aude genial, n-ai ce să zici. Top speed vreo 361 din ce am văzut. E bine. La Aventador am top speed 416. Am testat treaba asta. Băi, avem cam 30 de minute de înregistrare. Mai facem câteva drifturi cu aeroptul. Și încheiem clipul, fiindcă chiar voi mi-a zis 15-20 de minute este perfect. Băi, mașina asta chiar e foarte controlabilă. Bine, zic în joc față de alte mașini, gen Aventadorul. Nu e așa de controlabil în drift. Bine, nici nu e pentru așa ceva mașina, dar ca idee. Și culoarea asta, mamă. E haos culoarea asta. N-ai cum. Mamă, și ce bine arată cu Vâlcea 21 ABR. Lasă-mă că vine și vremea aia în care facem vloguri în realitate, vloguri de genul realitate. Și nu doar gameplay-uri. Blană, blană, până nu o țin mai în limitare. Scuză-mă, îmi pare rău. Hai că am intrat la oameni în grădină, îmi pare rău. Și de aici închem din gard. Mamă, cum arată și cu jantele astea. Hai că le-am ales bine, n-ai cum să zici că nu sunt de acolo. Concave, cum trebuie. Cu kitul ăsta arată cum trebuie, mă. E genială mașina. Băi, sper că v-a plăcut acest clip. Nu uitați să lăsați în comentarii alte idei de clipuri. Nu neapărat cu Forza, în general dacă vreți să fac un anumit clip. Până una alta, nu uitați să dați un follow pe Instagram pentru a fi la curent cu toate postările, pentru că acolo postez pentru prima dată toate chestiile. Noi ne vedem data viitoare. Ciao!